Îmi fac bagajul să vin în România, uitați aici. Și ce credeți că o da la știri? Cum îl învățam eu pe ăsta de m-a păzit pe mine? Să zic în română, s-o cherez mă pral. Să zic în română. România, si. S-o cherez. Soccer România. Șeful meu. Și am plecat către Românica împreună cu... Forțe războinice. Ce? A zis forțe războinice lângă mine. Nu ți rușine, măi, fată? A zis forțe războinice lângă mine. Vai, mamă, asta nu-i rușine. Da, fetele noi sunt foarte obraznice, după cum puteți vedea. Vorbesc de forța războinicii, își permit să vorbească lângă mine de forța războinicii și războinicii am doborât doar din cuvinte. Da, ce să zic, cel puțin ea n-a băgat de multe ori din cauza mea pentru că i-am rupt creierașul. Noi plecăm spre România, ne vedem acolo. Mai cu alte detalii, nu vreți să știți cum e să te doară piciorul și să fii nevoit să stai în picioare. Și să nu înțeleagă ăștia nimic din ce zici tu. Să fie... Bam! Mă doare chiciorul, băi, rău! Știu ce face o femeie când ascultă de un bărbat inteligent. Uite și tu, stă în picioare, pur și simplu, și așteaptă la coadă. În loc să stai ca boierul jos. Să treacă toată lumea asta și la o urmă să te dai jos. Pentru că n-are rău să-ți obosești piciorul cu meniscul ăsta, cum mă doare Janet, s-o pena o fată. Janet. Aha, vede un războinic. Ce face un faimos că vede un războinic? Îl rupe mereu. Face un războinic când îl vezi. Iar? Iar. Băi, trebuie să... V-am terorizat și în emisiune. Până te desparți de mine, te terorizezi. Bă, să muriți, bă, că toți ăștia se uitați. Da? Am ajuns în România, mi-a stricat bagajul. Haideți aici. Bă, dar ce negru s-a făcut mânză? Bă, dar ce te-ai bronzat, bă? Eram țigan de mușcă. Jador! Nu-și fă și mă o poză cu ea. Dă-ți, mă, cum stai, lasă cu tine. Dă cu că-ți fac eu cu Jador. Mi-ai convins, gata. Lasă. Gata, mulțumim, gata. Oi, Doamne! Jador campionul! Jador campionul! Jador campionul! Bă, dar de ce zici că... Era foame, nu puteai din foame. Dar ce? Un pic de carton. Chiar un mic, una de mici. Ascultăm. Mult mai greu decât se vede la televizor. Și am văzut că mulți oameni sunt hituiți de acolo, nu mai hituiți pe nimeni, că suntem vai de capul nostru pământ. Cum ți-e piciorul, te doare? În varză, da. Piciorul nu-i varză. Am văzut că ai vrut să iei un copilaș în brațe, dar n-ai putut. Nu pot, că aș vrea să fac asta. Nu mai vreau să ridic, da. Și 12 ore pe avion cu piciorul așa e. Te-au stăpânat cu foarte multă mâncare. Cum e să vezi atâta mâncare din nou? Ce să zic, mă simt normal. Asta nu e nimic, stai să vezi băutura. Ok, băutura mă interesează. Te așteptai să fie atâția oameni, toată familia ta aici? Nu e nimeni negru aici. Da, mulțumesc că ați venit. Facem poze cu toți. Nu plec până nu fac poze cu toți.
ce voiam să zic e că vreau ca toată lumea să creadă ce se întâmplă acolo, că oamenii ăia chiar se chinuie, chiar își doresc să câștige, ei habar n-au ce se întâmplă, mie nu mi-a venit să cred ce s-a întâmplat cu mine, cine sunt acum un nou jucător, mult mai mare decât cel pe care l-am lăsat acasă. Ce s-a schimbat la tine după aceste 3 luni și ceva? Piciorul rupt, în rest, nu. În rest nimic? Am venit cu câteva experiențe mișto, îți dai seama. Mai ambițios, mai puternic? Ambițios am fost de că m-am născut. Mai puternic, să fiu poate. cineva, dar am venit cu multe lucruri pe care le-am învățat acolo. Te cunoști mai bine pe tine. Am corona. V-am dat la toți. Îi transmiți un mesaj lui Sorin acum că ai ajuns acasă? Sorine luptă că ești un șef. Sorin chiar e foarte bun, îmi doresc să ajungă cât mai departe, un băiat foarte bun. Se vede nașpa la televizor că e, nu știu, că a fost dușman cu mine, poate că îl vede lumea rău, dar e un băiat foarte bun. Cine mă, Sorin? Nu-l halesc. Las cu mine el acasă. Seriața ai n-ai. Deci merită și el voturile publicului? Toți merită. Toți care fac foame acolo merită să câștige. Afară de Starling. Acum aștept să-i vezi și pe foștii tăi colegi, pe Moroșanu, de exemplu, pe Ana Porcra. Cu Moro am întâlnire marți, miercuri cu el Așa. și cu Ana, cum sună? Mă văd și cu el. Am gata că n-am murit, lasă! E mai tare! Hai să scrie bine. Dar frumos de acasă. Singur. Doar pentru spectatorii Obi, spune-ne și nouă câteva cuvinte. Cum e acum că ți-ai văzut mama? Cum e întoarcerea? Nu vreau să răspund la nicio întrebare de asta. Vreau să răspund la următoarea întrebare pe care mi-au pus-o fix polițiștii în momentul în care am ajuns și am dat pașaportul. Chiar e adevărat și sunt acolo. Bă, nu chiar adevărat. E mult mai greu decât să vede la televizor. Și am văzut că mulți oameni sunt hituiți de acolo, nu mai hituiți. El a venit să mă tundă. Ți-a plăcut de mine la Survivor, bă, zi? Sincer. M-am uitat jumătate de episod, primul episod și erai tunsă. Eram tuns atunci. Da, acum nu mă. Zi Nu m-am tu. uitat Zi tu. după ce te-a văzut. Zi, cum a fost? Sunt mândru de tine. Zici că e la secția de poliție? Da, Eu am făcut emisiuni, tu știi. Nu vezi pe YouTube, eu am făcut emisiuni pentru el. Eu, și pe TikTok. Da, tot l-am făcut. Eu am fost zi de zi. Să trăiți, noroc! Eu am făcut seară de seară, frate. M-am certat cu ea mai mult decât ea. Bine v-am găsit! Ce vrei să fac? Făcut pe YouTube acolo, dar Ia zi. Eu? Zi. Da. Păi eu făceam în fiecare seară live cu el. Ți era dor de mine? îi puneai poza și... Ia zi. Sunt șeful tău? Mai ești până acolo, să Ai zis că nu mă descurc și am fost șeful. Mai zi ceva. Vorbești cu cineva acum pe telefon. Dumnezeu, mă. A fost el de partea ta acolo. Brezde. Pe telefon. Da, mă. Ai zis că de ce caut eu acolo, ai zis. Hai, dă-o. Dar Dumnezeu a fost de partea ta. Cum? Dumnezeu a fost de partea ta. Mi-a ascultat rugăciunea. Dar tu chiar ai... Dumnezeu ca Dumnezeu, doar băieții ăștia nu au avut nimic de zis. Arată băieții. Noi, mai mult băieții ăștia, doi au avut. Dumnezeu a făcut. Dumnezeu a făcut băieții. Da, ia zi. Tu chiar ai crezut aia? Sau ai mințit, ai zis așa? Când ai zis că să nu mă duc. Da, am crezut că nu poți, mă. Am crezut că nu Tu ai crezut la fel? Tu știai că sunt șef. Dacă știa că ești Paul. Păi uite la el, uite la el și uite la tine, e Nu normal. mă rog, cu traseu, eu nu mă refeream cu traseu. Dar? Mă gândeam cu foame ce faci. E rău de foame ăsta, da. Mă, păi dacă el nu mânca, Dar nu-l cunoașteți pe ăsta, că ăsta dacă n-are ce mânca găsește misul pietre mâncare și tot găsești. era de asta, fică. Mie nu mi-era de asta, mie mi-era de feti, cum stă fără feti. Se duce în păduri singur pe acolo, face păcate. Nu, că n-aveam... Da, vreau eu cocos, da. Ia, că vrei Ionuț, dăm ca. Ți-era dat de cocos. Cu ce l-am primit eu pe ăsta am primit cu cocos. Ia zi. Ce să mai zic? Bă, felicitări din inima, nu... Nu, lasă asta, zic, credeai că mă descurc sau nu. Nu, niciodată. Nu, eu am zis că iese din prima săptămână, că face ceva. Nu mă așteptam niciodată. Eu, părerea mea, sincer, nu mă așteptam. Tu mă Marta rog zi. Sincer, dar sincer.
Nu, fără. Cuvântul meu, fără nicio caterincă, frate, am crescut noi în același mediu, era logic, normal că faci ceva, adică ai crescut la țară, ești descurcăreț, știi să alergi, ai sărit garduri, ai sărit șanțuri. Ia, Ioane, zi. Sunt șef sau nu? Băi, fii atent, eu nu zic că nu te-ai descurcat gen ca și putere, ca eu zic psihic că nu făceai față. Dar că dacă știam se prea ținea mămos, concursul în Columbia, ai rupt asta. familiei, nu credeam că poate rezista fără... Ca și putere, știu că poate, tata. Psihic nu credeam că rezista. Cum mă, psihic, mi se gândeau 3 mașini dintr-un loc cu banii după concerte și o rezista psihic, nu rezista acolo în Dominicana, ai nebunit. Dacă se ținea în Columbia concursul, cine era numărul 1? Eu, îți dai seama? Stați cu mine, bășilor! E greu, Constai! Ia zi. Ești acasă? Iubirea mea care a venit din Savaia. Unde-i Martin? E Savaion? Ce e Savaion? Savaion. Savaia România 2021. Pe cum mă pui pe vlog? Mândra mea a pus să-i briciu să mă rad, mă. Mândra mea că mi-e timpul de surat, că plăcău s-a însurat, nu mai merge noaptea în sat, mă. Nu mai merge noaptea în sat la fete de măritat. Ce faci, Martina? Da, eu mai merg noaptea în sat și deloc nu m-am însurat, măi. Stai așa.